Femeia care mută munții. Capitol 1. Femeia și statutul de casnică. Nu ai fost creat doar să te căsătorești, să suferi din punct de vedere fizic, în special când naști, și să îngrijești de bunul mers al vieții de familie. După ce am avut copii, îmi amintesc că mă întrebam, oare copii să fi scopul meu acum? Spune Phyllis Stanley. Sunt casnică de câțiva ani de zile și vă mărturisesc că la început acest statut m-a doborât. După ce am fost implicat de-a lungul anilor în diverse activități prin intermediul cărora numele lui Dumnezeu a fost glorificat, faptul că m-am trezit limitată între patru pereți a fost aproape un șoc pentru mine. Locul femeii, la cratiță și atât? Deși înțelegeam că planul lui Dumnezeu pentru viața mea era unul minunat și fără cusur, mă simțeam uneori uitată, pusă deoparte, lipsită de valoare și personalitate ca urmare a acestui statut de casnică. Deși rolul meu era unul măreț și onorabil, acela de a îngriji copiii pe care Dumnezeu mi-a încredințat pe acest pământ și pe care îi iubeam în mod deosebit, simțeam uneori că eu mă pierd pe undeva în decorul vieții și din această cauză nu aveam întotdeauna acea bucurie în inimă care ar trebui să însoțească fiecare mamă. Și mi-am pus întrebare, ce vrea Dumnezeu de la mine în perioada aceasta? Este suficient să stau acasă, să îngrijesc de copii și de casă și să mă rog pentru familia mea? Am primit un răspuns la această frământare a inimii, dar nu imediat, ci în timp și este, în opinia mea, unul minunat. Dumnezeu m-a învățat anumite principii care mi-au oferit o altă perspectivă asupra vieții și în principal asupra rolului meu în calitate de femeie în această lume. Am căpătat din nou acea bucurie a inimii și acea satisfacție că viața mea are un cel bine preconizat și trasat cu o măiestrie deosebită de însuși Dumnezeu. Scriitoarea Linda Dillow conturează în cartea Liniștește-mi inima îngrijorată un răspuns la această întrebare, ce apare probabil în mintea multor femei atunci când devin mame, astfel. După ce am avut copii, îmi amintesc că mă întrebam, oare copiii să fi scopul meu acum? Mi-am dat seama că ei constituie platforma și nu țelul meu. Scopul vieții mele este în continuare cristalizarea. Dumnezeu mi-a dat 4 cuvinte: deliberat, prin credință, creativ, extraordinar. Vreau să-mi trăiesc viața în mod creativ, creând frumusețe și o atmosferă caldă în familie. Vreau să trăiesc într-un mod extraordinar, contrar firii mele egoiste, culturii în care trăim, dăruind mai mult decât aș vrea să dau, mergând și cea de-a doua milă de loc, încercând să fiu asemenea lui Hristos. Statutul de casnică nu definește în totalitate femeia și nici nu încadrează complet scopul pentru care ea a fost concepută de Dumnezeu. Femeia a fost creată pentru a-L arăta pe Hristosul lumii. Tu însăți, în calitate de femeie, ai fost creată pentru a-L arăta pe Hristos lumii. Cu Dumnezeu alături, tu, femeia aparent lipsită de valoare în ochii tăi și ai celorlalți, slabă și poate incapabilă în realizarea unor proiecte, poți deveni o femeie care mută munții și care schimbă fața lumii căzute în păcat, îndreptând-o spre Hristos. Tu poți fi o femeie care alege să trăiască pe acest pământ într-un mod extraordinar, să dăruiască și să slujească altora, mai mult decât a făcut-o până acum. Acest gând bun și revoluționar îți va schimba complet viața odată ce îl vei urma cu consacrare, dăruire și cu inimă sinceră.
Dumnezeu este Cel care te-a călăuzit în această direcție și vrea să-ți încredințeze lucrări mari. Depinde de tine și de implicarea ta într-o măsură mai mare în cămin, în biserică și în societate. În toate aceste domenii este nevoie de schimbare, iar schimbarea poate începe cu tine. În toate aceste domenii tu poți fi o femeie care mută munții prin credința în Dumnezeu. Nu te limita doar la statutul de femeie casnică, spunând, așa cum am auzit pe multe femei, ce să facem? Acesta este soarta noastră pe acest pământ. Nu este adevărat. Această slujire este doar o parte din ceea ce Dumnezeu a pregătit pentru tine. Adevărata soartă grea a femeii ne este prezentată în cartea Geneza. Acolo Dumnezeu și femeia stau față în față cu blestemul ei. Este statutul de casnică blestemul femeii? Când am deschis ochii, în acea zi călduroasă de iunie, tot ce am putut vedea a fost o imagine albă care juca în valuri deasupra mea, provocându-mi o stare puternică de dezorientare și amețeală. Ochii mi se închideau și se deschideau constant, într-o încercare acerbă de a lupta cu starea de adormire trupească ce pusese stăpânire pe mine mai mult decât era necesar și care mă ținuse inertă atâtea ore. O voce drăguță mă întreba, Puiuț, te simți bine? Puiuț? Gândi eu plăcut surprinsă. Oare cine mi se adresează cu acest apelativ? Era un sentiment reconfortant. Aceeași voce drăguță continuă pe un ton de încurajare. Începi să-ți revii din anestezie. Asta e bine, durerile însă te vor copleși, dar vor trece încet, încet. Dureri? De ce? Dar unde sunt? Erau întrebări care se zbăteau în mintea mea ca niște valuri puternice ce se izbesc de țărm. Răspunsul însă a venit imediat, așa cum a venit și valul de durere. Eram la postoperator. Tocmai adusesem pe lume primul meu copil, iar această experiență mă cuprindea în rejelei tot mai puternic și mai dureros. Era prima mea trăire de acest gen și s-a dovedit a fi una destul de grea. Stând întinsă pe pat și luptându-mă cu durerile care parcă nu înceteau să apară, m-am întrebat, cu lacrimi în ochi, de ce statutul de femeie trebuie să fie unul atât de dureros? De ce Dumnezeu a mărit suferința femeii la naștere atât de mult? Tu ți-ai pus vreodată această întrebare? Ai trăit momente când inima ta, plină de amărăciune, a strigat către Dumnezeul cerându-i un răspuns cu privire la suferința din viața ta? Ca urmare a acestui statut de femeie? Nu aștept un răspuns de la tine pentru că îl cunosc. Din păcate, răspunsul este afirmativ. Femeii i-a zis, voi mări foarte mult suferința și însărcinarea ta, cu durere vei naște copii. Este versetul din Genesa 3:16 care atestă spusele mele. De remarcat este faptul că în acest verset Dumnezeu nu spune nimic despre statutul de casnic al femeii și nu este niciun cuvânt rostit în dreptul femeii casnice, ci doar în dreptul femeii care dă naștere la copii. Cu durere. Nu statutul de casnică este soarta grea a femeii, ci durerea care o va însoți atunci când va da naștere la copii. Multe femei însă își asumă statutul de casnică drept blestem și îl poartă pe umeri, adesea foarte greu. Îndatoririle noastre în casă și familie sunt într-adevăr o parte din rolul femeii în această lume, dar nu constituie întreg rolul ei. Alege să nu te mărginești la atât, pentru că vei simți atunci în inima ta sentimente de frustrare și neîmplinire. Vei fi în anumite momente ale vieții nefericită cu acest statut de casnică și vei pierde astfel binecuvântările lui Dumnezeu, pentru că nu vei sluji în familia ta cu dăruire și cu consacrare, așa cum vom vedea pe larg în capitolul Femeia și oalele, sau vei căuta în soț împlinirea deplină a vieții tale, dar nu o vei găsi și vei trăi o mare dezamăgire.
În capitolul Femeia și căsnicia voi analiza acest aspect pornind de la peremiza: nu cere de la soțul tău ceea ce doar Dumnezeu îți poate da, vei sfârși vărsând multe lacrimi. Pe lângă îndatoririle care țin de casă și de familie, Dumnezeu îi poruncește femeii următoarele: tot ce găsește mâna ta să facă, fă cu toată puterea ta, căci în locuința morților în care mergi nu mai este nici lucrare, nici chibzuință, nici știință, nici înțelepciune, spune Eclesiastul în 9:10. Acest tot se referă atât la sfera de lucru a femeii casnice, cât și la sferele reprezentate de biserică și de societate. Iată, deci că Dumnezeu are un rol pentru tine în toate aceste 3 sfere. Iată, deci că Dumnezeu te-a creat pentru un scop bine determinat, gândit cu meticulozitate și minunat. Ai fost creat femeie, dar pentru ce? De-a lungul timpului, femeia a căpătat diferite titluri și atribuții. Femeia secolului 20 a fost numită femeia cochetă, concentrată pe frumusețe și cochetări fizice, după care a urmat femeia casnică, preocupată de casă, familie și de noile invenții în materie de bucătărie. A apărut apoi femeia promotoare a libertăților de orice fel, care a fost urmată de femeia carieră, a cărei epocă se întinde până astăzi. Astfel a luat naștere prima femeie doctor, profesor sau om de știință. Pe baza acestor titulaturi descoperim o femeie care își dorește să iasă din anonimat și să presteze servicii excepționale, atât pentru cei dragi ei, cât și pentru întreaga omenire. Găsim o femeie cu o voință de fier, care este gata să mute chiar și munții din loc, dacă este nevoie, pentru a-și atinge țelul. Femeia este capabilă să facă toate aceste lucruri pentru că Dumnezeu însuși a înzestrat-o cu întreg potențialul de care are nevoie. El a pus în femeie cel mai minunat de calități: gingășie, sensibilitate, dragoste, tandrețe, frumusețe, dăruire, compasiune și vrea ca ea să se folosească de ele, nu pentru a atinge propriile scopuri, ci pentru atingerea scopurilor sale divine. Tu ești creată după chipul și asemănarea Lui, dar ai fost făcut pentru a aduce slavă lui Dumnezeu. Nu ai fost creată doar să te căsătorești, să suferi din punct de vedere fizic, în special când naști, să crești copii și să îngrijești de bunul mers al vieții de familie. Tu nu ești doar o femeie neînsemnată din milioanele de femei din lumea care se luptă cu diferiții munți ai vieții, ci ești o fiică a cerului, creată cu un scop bine determinat, acela de a-L arăta pe Hristos lumii. Cui? Copiilor tăi, cei pe care Dumnezeu ți-a dăruit ca să-i înveți cum să trăiască după voia Lui. Soțului tău, onorându-l în calitatea lui de cap de familie, semenilor tăi, care așteaptă să vadă din partea ta măcar un strop de dragoste și compasiune îndreptată înspre ei. Și lista poate continua. Ești femeie? Mulțumește-i lui Dumnezeu pentru aceasta și caută să-i slujești necurmat prin calitățile deosebite pe care le-a pus în tine. Fiecare dintre noi este în stare să facă ceva care să o schimbe pe ea însăși, în primul rând, apoi să schimbe familia cu care a binecuvântat-o Dumnezeu, biserica unde a așezat-o Dumnezeu ca parte din trupul lui Hristos și societatea din care face parte și care este măcinată de păcat, din ce în ce mai mult. Oamenii de știință afirmă faptul că există anumite trăsături de caractere la care femeile pur și simplu excelează, și anume rezistență, voință, curaj, răbdare și empatie. Toate acestea pot fi folosite, deci, pentru lucrarea lui Dumnezeu. El se poate folosi atât de mine cât și de tine pentru a face lucruri mărețe și deosebite în lumea aceasta. Dacă ești femeie, înseamnă că ești chemată să muți munții prin credința ta în Dumnezeu.
Adevărat vă spun că dacă va zice cineva muntelui acestuia, ridică-te și aruncă-te în mare, și dacă nu se va îndoi în inima lui, ci va crede că ce zice se face, va avea lucrul cerut. Marcu 11:23. Acest verset se adresează tuturor femeilor, atât celor capabile cât și celor mai puțin capabile, celor cu studii cât și celor fără studii, celor tineri cât și celor mai în vârstă. Tu însăți poți fi o femeie care mută munții. Crede aceste cuvinte spuse de Dumnezeu și implică-te în lucrarea Lui, cu tot ce poți și ai, iar El te va folosi într-un mod minunat. Vei schimba însăși fața lumii, îndreptând-o înspre Dumnezeu. Sună tentant? Este exact planul lui Dumnezeu pentru viața ta. Acum că l-ai aflat, totul depinde de tine și de primul tău pas. Mergi prin credință și vei deveni o femeie care mută munții, o femeie care poate face orice activitate își propune, prin puterea și de dragul lui Hristos. O prezentare succintă asupra rolului fiecărei femei în această lume, în funcție de locul de activitate în care Dumnezeu a așezat pe fiecare, face scritoarea Kate Brazelton în cartea Pathway to Purpose for Woman astfel. Ești o fiică, soră, mătușă, nepoată, verișoară, soție, mamă, bunică, șefă, angajată, prietenă, vecină, studentă, voluntar comunitar sau avocat? Realizezi tu că fiecare dintre aceste roluri te face un misionar valoros pentru Hristos? Un misionar este o persoană trimisă să facă lucrări religioase sau caritabile într-un anumit teritoriu. Lucrarea ta în calitate de misionar al lui Dumnezeu are loc într-o locație specifică, precum acasă, la biserică, la birou, școală, vecinătate, sat sau națiune. Alege să duci la îndeplinire această chemare care ți-a fost făcută în locul de activitate în care Dumnezeu te-a așezat, iar viața ta își va găsi într-o măsură mai mare scopul, împlinirea și bucuria cele după care inima ta tânjește atât de mult. Nu uita! Dumnezeu este Cel care a înzestrat femeia cu un potențial deosebit, acela de a-L arăta pe Hristos lumii. Tu poți fi o femeie care mută munții în familie, în biserică, în societate. Și acum câteva gânduri de păstrat în inimă. Nu ai fost creat doar să te căsătorești, să suferi din punct de vedere fizic, în special când naști, și să îngrijești de bunul mers al vieții de familie. Ce vrea Dumnezeu de la mine în perioada aceasta? Este suficient să stau acasă, să îngrijesc de copii și de casă și să mă rog pentru familia mea? Cu Dumnezeu alături, tu, femeia aparent lipsită de valoare în ochii tăi și ai celorlalți, slabă și poate incapabilă în realizarea unor proiecte, poți deveni o femeie care mută munții și chiar schimbă fața lumii căzute în păcat, îndreptând-o spre Hristos. Tu nu ești doar o femeie neînsemnată din milioanele de femei din lume care se luptă cu diferiții munți ai vieții, ci ești o fiică a cerului, creată cu un scop bine determinat, acela de a arăta pe Hristos lumii. Mergi prin credință și vei deveni o femeie care mută munții, o femeie care poate face orice activitate își propune, prin puterea și de dragul lui Hristos. Tu poți fi o femeie care mută munții prin credința în Dumnezeu. Amin.